Salut! Astăzi o să vorbesc despre un program numit Wine, în engleză înseamnă vin, care poate lansa pe platforma Linux, poate lansa programe sau mai bine zis executabile care rulează pe Windows, de exemplu. Deci poate lansa un program .exe. Orice program exe poate rula și pe Linux în acest utilitar. El practic simulează un fel de environment, ceva asemănător ca cum este pe Windows, în care va rula programul pe care doriți voi să-l lansați. Bineînțeles că multe programe nu vor rula într-adevăr pentru că nu găsesc anumite DLL-uri, anumite programele care există doar pe Windows. Și chiar dacă el face o simulare aici pe Linux, de multe ori nu are DLL-urile alea pe care le folosește programul pe care îl lansezi tu și unele e posibil să nu meargă. Să începem. Deschidem un terminal pe Linux și verificăm dacă avem instalat Wine. Eu cred că l-am instalat, da, la mine este instalat. Deja este instalat de mine pentru că eu îl mai folosesc din când în când, dar putem să-l instalăm noi cu comanda sudo apt install wine și dăm enter. Introducem parola noastră și acum el se instalează. Zice că deja există o versiune, deci asta e comanda, deci el e instalat la mine. Eu am vrut să vă arăt și vouă cum se face, pentru cei care nu știți. Eu l-am instalat. Acum mergem și căutăm un program la noi în calculator, un executabil .exe, care vrem să-l lansăm aici. De exemplu, ce am eu pe aici? Am niște jocuri, de exemplu Counter-Strike. Deschidem un terminal aici în calea asta și zicem wine spațiu cs. Nu ăsta, hai să-l deschidem Counter-Strike-ul original. cs16.original.exe și acum dăm enter. Și acum el creează un fel de mediu virtual și ne pornește executabilul. Next, exact cum instalăm pe Windows. Next, next, deci ne apare practic interfața programului și el se instalează acum exact ca pe Windows. Bine, el durează un pic să se instaleze. Este foarte util programul ăsta pentru că poți lansa cele mai multe aplicații, le poți lansa și aici pe Linux, deși ele sunt scrise pentru Windows. Asta este partea bună cu Linux-ul, un lucru care îmi place extraordinar pentru că are foarte multe chichițe și foarte multe chestii pe care pe Windows nu prea le găsești. Nu prea le găsești și atunci îți permite să faci foarte multe lucruri Linux-ul. Asta ca o mică paranteză până se instalează el. Cum vă spuneam, nu vor rula toate programele pentru că nu găsește anumite DLL-uri care există doar în Windows nativ. Aici pe Linux ele nu există, deși el creează un fel de spațiu, un fel de spațiu virtual în care simulează că este Windows, dar de fapt nu este Windows. Și din cauza asta multe programe nu vor rula. Mai un pic și se instalează, gata. Acum dăm finish. Hai să opresc chestia asta. Și acum ar trebui să-i dăm lansare. Acum ar trebui să se lanseze Counter-Strike-ul. Bineînțeles, se lansează, dar deschizându-se jocul nu o să putem să vedem din cauza la programul meu care filmez desktop-ul. Se pare că dă un conflict cu el, filmează doar desktop-ul propriu-zis, nu și jocul dacă se deschide. Deci aici mi-a apărut Counter-Strike. Practic jocul e deschis, cu aceeași interfață grafică după Windows și poți să te joci foarte bine ca și pe Windows. Și după instalare, după cum se vede, el apare pictogramă și de aici îl lansați. Deci
Asta a fost toată chestia. Dacă v-a plăcut și vi se pare interesant contentul meu, dați subscribe, like, vă mulțumesc, salut!